Nu cârti de ce viața-i amară, nu cârti de ce crucea-i prea grea. În Hristos tu încrede-te tare și răbdare tu cere-i să-ți dea. În Hristos tu încrede-te tare și răbdare tu cere-i să-ți dea. Dar acum uită calea cea largă, dacă vrei ca să fii cu Hristos, nu cârti și cu dragoste rabdă și îndură orice bucuros. Nu cârti și cu dragoste rabdă și îndură orice bucuros. Mergi și tu pe cărarea spinoasă, urcă dealul în urma mea, poartă-ți crucea ce greu te apasă și te învață mai mult a răbda. Poartă-ți crucea ce greu te apasă și te învață mai mult a răbda. Dumnezeu ți-a trimis încercare ca prin luptă să te întărești și în orice dureri și necazuri vrea să vadă și El cine ești. Și în orice dureri și necazuri vrea să vadă și El cine ești. Deci gândește-te în vremuri grozave, cui să-i spui ale tale dureri, numai Domnul cereștilor slave, numai El îți va da mângâieri. Numai Domnul cereștilor slave, numai El îți va da mângâieri. În genunchi la crucea cea sfântă și te uită la cel răstignit și pătrunde-l cu inima frântă, pentru ce oare a suferit, și pătrunde-l cu inima frântă, pentru ce oare a suferit. În genunchi în liniștea nopții și te roagă cu lacrimi fierbinți lui Hristos ce în cale neatinsă a răbdat și-a îndurat suferinți. Lui Hristos ce în cale neatinsă a răbdat și-a îndurat suferinți. Nevăzut va petrece cu tine și în taină te va mângâia. Nu mai plânge, va zice, te uită,
căci și eu am purtat crucea grea. Nu mai plânge, va zice, te uită, căci și eu am purtat crucea grea.